Bă, oameni buni. Eu am crezut cel mai mult în impresarul ăsta, chiar că și-am Traian ăsta. Ăsta pe mine m-a nerucit ca fotbalist. Ăsta mi-a închis în cariera. Când eu m-am lăsat 31 de ani, trebuia să mă joc cel puțin 7 ani. La ce condiție fizică și cum mă pregăteam și cât de serios eram, nu aveam cum să nu mai joc încă 7 ani. Din cauza lui m-am lăsat. Pentru că era președinte la NAN, 24 de ani. Patronul, da, fiind Tasu. Și l-a lăsat pe să conduc echipa la FCN. Mergeam zi de zi, uite cum stau cu voi la masă, zi de zi, cu contractul pe masă și m-a rugat, te rog frumos, semnează. Zic, nu semnez. Semnează, te rog frumos cu noi. Nu semnez. Te rog frumos, uite, semnez, dar dă și ceva lui domnul impresar șmecher. Nu-i dau nimic. Uite, îți propun eu altceva. L-am lăsat o lună. Mi-ai 10.000 de salariu. Am renunțat la 10.000, da? Și am spus, te rog frumos, cât e 10.000 pe 12 luni? 120.000. Nu-i dai 120.000. Dă-i la jumate 60.000. Nu a avut. Și mi-a zis așa, nu-i dau nici un euro. Ăsta e un golan, un micinos și nu pot să-i dau. Și a spus, dacă tu nu semnezi cu mine, o să te lași de fotbal dacă mergi cu ăsta. După 6 luni de zile, ce credeți? 4 oferte pe masă. A fost și Saint-Étienne, și Nantes, și echipă din Turcia. Concrete, da? Noi vorbim de oferte concrete, nu din alea frăjeală. Trimise pe mail, domnul vrem pe Bănei Nicoliță. Oferim atât, atât, e ok, ok. Eu eram de acord când salariul era parfum de azuga. Dar ce să facem? Dacă acei oameni care nici nu puteam semnez fără el, că aveam un contract semnat cu el, dacă semnez fără el, plătesc o amendă. Nu vreau să intru în țigănelii din astea, că eu sunt băiat serios, plecat de jos, stau să mă cer cu el pe la televizor, că am făcut și Andrei pe la spate. L-am apreciat că ce-am zis, bă, omul ăsta m-a dus afară, da? A fost primul om cu care am ieșit la Europa. Da, m-a dus la Saint-Étienne. Bă, respect, nu? Hai să fiu cu el. Și era zdrânțoi pe românești. Asta e. Ăsta e regretul carierii mele. M-am luat după un om și nu mi-am ascultat instinctul să semnez fără el. Poți să le spui asta și copiilor, să nu ai încredere. Nu pot să le spun copiilor, dar trebuie să, când deschid ochii, și trebuie să știi pe cine alegi. Dacă nu alegi corect, o să pățești ce am pățit eu. Ce am pățit eu cu ăsta. Te lași de fotbal. Te minte, când te duc azi, te duc mâine, te duc păi mâine, te minte. Și tu ajungi o lună, două, să stai, să aștepți, te pregătești separat, că ce clubul ăla nu te mai ține atât. Cât îți poate să te mai ține? O să spun, bă, ce faci, mă? Ia du-te, mă, și pregătești. Tu te pregătești o lună singur. Tu lucrezi pe impresar, a, că vine coferta, a, da, tată, stai liniștit, tu pregătește. Ia tu $1,000, ia că vrăjeală. Știu pe domnul Giovanni și pe doamna Ana, care, într-adevăr, sunt oameni și am auzit jucători care, bă, frate, mulțumiți, din toate punctele de vedere. Când s-au dus acolo la clubul și au vorbit pentru ei, primul lucru care l-au făcut pentru jucători. Și Giovanni și Ana Prunac. Asta înseamnă, frate, om, că spui, în primul rând, viața jucătorului și l-ai zis pe jucător. Păi că știi și tu, e normal, e munca ta, e jobul tău, tu alergi, tu cauți oferta. Și atunci, ce mai vrei? Ăștia sunt oameni, ăștia sunt.